Acesta este before-ul dinaintea tratamentului cu Metal Detox plus Inoa. Pasul 1. Pre-treatment. Cu glicoamină 10% pătrunde adânc în fibră și neutralizează metalele acumulate. Inoa. Revoluția colorării fără amoniac. O formulă vegană creată pentru confortul scalpului și a fibrei capilare. Rezultatul este o culoare intensă, uniformă și de lungă durată. Metal Detox pre-shampoo curăță în profunzime urmele de metal și resturile de produs fără a sensibiliza fibra. Continuăm cu protecție și purificare avansată. Metal Detox Shampoo Professional curăță eficient, eliminând impuritățile și metalele rămase. Metal Detox Mask, o mască cremoasă cu efect de întărire și sigilare a fibrei capilare. Părul devine vizibil, mai rezistent, mai fin și mai ușor de coafat. Metal Detox Anti-Deposit Cream, un tratament live-in ce previne redepunerea metalelor și oferă protecție termică și protecție UV. Metal Detox Concentrated Oil, o formulă ultra lejeră care oferă 97% mai puțină rupere și de 2 ori mai multă strălucire.